Salutare, dragilor! Bine v-am regăsit pe canalul Cultivă cu Mihai. Continuăm seria Stai acasă și cultivă cu mine. Astăzi vă prezint colecția mea de semințe. Am două recipiente unde colectez aceste semințe. De curând am primit și aceste nuci de la colega mea Silvia. Nuci foarte mari, aduse din Republica Moldova. Aici am o păstaie de roșcove. Să aud semințele în ea. Voi planta anul acesta și roșcove. Într-una din vizitele din pădure, copiii, am strâns un con plin de semințe și voi încerca să obțin un bonsai din semințele acestui con. Iar aici, în recipientul acesta, am diverse semințe. De migdale, alune, acestea sunt semințe de ginkgo biloba, alune de pământ sau arahide, iar acestea nuci macadamia. Voi încerca pe rând să le plantez pe toate. Aici am câteva plicuri de semințe pregătite să le expediez. N-am avut încă timp. Am promis cuiva că îi voi expedia și din păcate am cam amânat foarte mult, deși i-am pregătit plicurile cu semințe. Și aici vă prezint semințele pe care nu prea știu sigur ce am sau nu sunt datate. Le-am pus într-un compartiment separat. În compartimentul acesta am semințe de fructul dragonului, extrase în 2018, semințe de anason stelat din anul 2017, acestea sunt semințe de aloe saponarea și aloe aristrata de la plantele mele de aloe, urmează să le semăn, nu e nicio problemă că au trecut atâția ani, am verificat și sunt încă viabile. De aceea le-am și păstrat. Aici am semințe de soia ecologică. Cam așa arată. Boabele. Alune de pădure din anul 2018. Aici am alte migdale din anul 2018. Plicurile mi le-am confecționat eu. Aici am curmale, tot din anul 2018. Măceșe. Aloe aristata. În albă de grădină. Nu mai știu exact culoarea. Și semințe de smochin din anul 2018. Eu încerc de ceva timp să prind smochini. Am avut câțiva butași, nu au mers. Anul acesta am reușit să am butași, dar voi încerca să plantez și din semințe, pentru că am încercat și anul trecut și a mers foarte bine, doar că a fost o problemă în toamnă și s-a uscat. Semințe de tutun din 2019, de ricin, de soia din 2019, semințe de hrișcă, semințe de ardei iute, roșii de Buzău, semințe de rozmarin, semințe de fisalis, aici. Acesta e cu semnul întrebării pentru că nu mai știu dacă e măceș sau trandafir, pentru că am strâns fructul, l-am uitat sau uscat și nu mai recunoșteam, nici nu mai știam ce am strâns. Cactus mamilaria din anul 2020, acestea sunt mai recente, acestea sunt fructele efectiv de trandafir. Crăciunel
din anul 2019, tot din plantele mele. Aici avem, am câteva sâmburi din fructul stea, semințe de mei și nalbă sălbatică culese de pe câmp. Cam așa arată colecția mea de semințe. Mi-am propus ca în primăvara aceasta să le semăn pe toate și să le testez. Voi face și câte un clip. O parte din aceste semințe vor fi semănate în cadrul proiectului Stai acasă și cultivă cu mine. Desigur, vor fi și alte semințe. Cam așa arată pe scurt colecția mea de semințe adunate de mine. Mai am plicuri de semințe cumpărate pe care n-are rost să vi le prezint, pentru că oricine poate să meargă să și le cumpere de la orice magazin de profil, nu e nicio problemă. Orice întrebare ați avea, puteți să-mi scrieți în comentarii. Vă pun experiența mea la dispoziție și încerc cât de mult pot să vă răspund la toate întrebările. Vă mulțumesc că ați vizionat acest clip. Ne vedem mâine cu un alt episod din seria Stai acasă și cultivă cu mine. Pe curând!